o execuție de efect cu călcâie. Latovlevici a scos de pe linia porții acea minge. Și a reparat greșeala. Rossi, șutul lui Rossi și este gol până la urmă, minge deviată. Cu noroc, italienii reușesc să marcheze aproape de pauză. Da, un gol care nu a venit bine în acest moment. Rossi a fost singur acolo, a reușit să întoarcă o minge, să se oprească, să se întoarcă, să șuteze. Sigur că pentru Tătărușanu a fost o minge greu de apărat pentru că a fost deviată. El probabil că era pe traiectoria mingii, însă ea fiind deviată i-a schimbat direcția. Și stopul greșit al lui Tănase i-a costat pe români. Tot n-am văzut cine a deviat, cred că Ninu. Nu, cred că a analiza jocul viitorului naționalei. Două schimbări a făcut Sândoi. Da, două schimbări, se pare că modificări. Tătărușanu pe linia de fund, Ninu, Tudose, Radu Ștefan, Latovlevici, la mijloc Gânjoveanu, Tănase, Homei, Deac și Torje. Jucătorul Parmei, acest Desena, un șut încercat de la distanță de Tănase, mingea ajunge acum la Gânjoveanu, foarte tehnic. Gânjoveanu încearcă un șut direct pe poartă. Un șut plasat pe colțul lung, însă destul de slab. Recuperată până la urmă de jucătorii noștri. Tănase pentru Gânjoveanu. Schimbă partea Gânjoveanu foarte bine până la Latovlevici. Poate că și acest lucru contează. Gânjoveanu. Destul de activ, așa cum ai remarcat adineauri, de când a început repriza a doua, el e destul de activ. Un jucător tehnic, un jucător care și el schimbă bine ritmul și direcția. Driblingul lui Deac, minge pentru Torje. Dar și Aquafresca a marcat 3 goluri în ultimul amical, o nouă șansă a României. Asta înseamnă că nu avem controlul și dăm întotdeauna inițiativa Italiei. A fost degajarea lui Gânjoveanu. Mai activ în repriza a doua decât în prima. Gânjoveanu. Păcat de această preluare greșită a lui Torje. Italiei se retrag deja la cabine. Giovinco. Acesta este o roșie. Să urmărim însă atacul României. Deac își face loc. Deac de pătrundere. Gânjoveanu, un șut pe care televiziunea italiană n-a mai avut timp să nu-i prezinte pentru că tocmai se îndrepta către vestiare Tommaso Rocchi. Îl vedem acum în reluare. Mingea s-a dus pe poartă. Da, Cruyff întotdeauna spunea că jucătorii tehnici sunt cei care joacă dintr-o atingere sau maxim două. Și gol până la urmă pentru România. Bogdan Stancu reușește să marcheze o fază simplă. Ce spuneam mai devreme, e nevoie de centrări din partea stângă, din partea dreaptă. Iată că acum s-a întâmplat, a fost o centrare bună din partea stângă și Bogdan Stancu, care a atacat foarte bine ca un adevărat, ca un veritabil atacant, reușește să înscrie. Deci până la urmă 1-1 la echipa mare, 1-1 și la cea mică. Te-au contrazis jucătorii noștri. Fază făcută de mijlocașul Stelei Ogroșii. Excelent s-a descurcat Ogroșii. Centrare bine. O fază pe care o putem vedea și la Steaua în toamna asta. Ogroșii, Steaua are nevoie de mijlocaș stânga, de picior stâng, adică întotdeauna a încercat, acum încearcă cu Bănel Nicoliță, au fost jucători atacanți care au fost reprofilați. Operează însă în terenul Italiei România. Gânjoveanu. Centrare periculoasă trimisă de Homei. Mingea revine lui Gânjoveanu. Intrare destul de tare și de urâtă.